noul organ, noul Sandero și noul Sandero Stepway. Este o premieră pe piața auto, cred că mondială. Niciun alt producător nu a lansat vreodată trei modele în același timp. Și urmă de asta, sunt această marcă și pentru că marca aceasta este o marcă românească.
2025 sau lansat în acest an. Dacia este producătorul cu cea mai nouă gamă dintre toți producătorii de mașini din lume. Dar pentru a prezenta aceste mașini, îi dau cuvântul colegului meu, Bogdan Movilă, director de BMW. Mulțumesc! Bine ați văzut. Pentru a sărbători împreună lansarea pe piața a 3 noi produse autohtone. În această seară marcăm împreună reînnoirea mărcii Dacia și a celor 3 produse emblematice românești, Logan, Sandero și Sandero Stepway. Cu noile sale modele, Dacia se poziționează din nou ca o marcă modernă, generoasă și fiabilă, la un preț extrem de atractiv. Dacia s-a distins întotdeauna prin promisiuni clare față de client, promisiuni pe care noua generație continuă să le evidențieze. Cele 3 noi modele Dacia afișează un design robust și atrăgător, după cum o să vedeți, prezentat în 3 teme distincte. Cea a eleganței, în cazul noului Logan, cea a seducției, în cazul noului Sandero, și cea a caracterului, în cazul noului Sandero Stepway. Confortul a fost îmbunătățit datorită unor echipamente preluate de la modelele Logi și Dogger, cum este cazul sistemului MediaNav, precum și al limitatorului, tempomatului de viteză, care își fac apariția în noua gamă Dacia. Stilul interior este dominat de alegerea unor materiale inspirate și a unor forme rotunjite. Șofatul este mai plăcut și mult mai sigur, datorită direcției asistate, dar și a unor elemente de siguranță, precum ABS, ESP, airbag-uri frontale, airbag-uri laterale, farul de zi, toate acestea disponibile încă de la primul nivel de echipare, adică din standard. În ceea ce privește confortul acustic, suprafața pieselor de antifonare a fost mărită, iar calitatea materialelor utilizate pentru atenuarea zgomotului a fost îmbunătățită, atât la nivelul compartimentului motor, cât și la cel al parbrizului. Cumpărarea unui model Dacia este mai mult ca oricând o opțiune inteligentă. Raportul economie-performanță este mai bun decât pe modelele precedente. Raportul preț-spațiu interior rămânând de neegalat, iar prețurile, cum o să vedeți, au rămas la fel de mici. Noile Logan, Sandero și Sandero Stepway primesc, pe lângă motorizările deja consacrate, noul motor turbo pe benzină cu 3 cilindri, TCE 90 de cai, Euro 5. Acest motor este un simbol al experienței grupului Renault în domeniul mecanic. Motorul de mică cilindrie supraalimentat îmbină confortul, plăcerea de a conduce, consumul redus și un nivel scăzut al emisiilor de dioxid de carbon, oferind astfel un cost de utilizare avantajos. Un adevărat concentrat de tehnologie în materie de downsizing, TCE 90 de cai, este un motor turbo pe benzină, având distribuția pe lanț. Recunoscut deja pentru fiabilitatea sa, pentru performanțele și impactul redus asupra mediului, motorul 1.5 DCI, un adevărat best-seller al grupului Renault, a beneficiat de eforturi deosebite pentru optimizarea performanței.